Bună ziua, frumoși mei Scorpion! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna noiembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Scorpion. Începem ca întotdeauna cu iubirea, bineînțeles, pentru cei care aveți o relație. În descriere vă las minutul exact pentru toate categoriile pe care le vom vedea în această etalare. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru voi, dragii mei, Scorpioni, voi cei care aveți o relație, luna noiembrie 2024. Primul mesaj, responsabilitate. Oh, interesant. Condiționări și nu te îngrijora. Uite, există luminița de la capătul tunelului. Poate că ar trebui să privești către lumină. E prea mult întuneric în jurul tău. Interesant. Iubire de sine. Pentru unii dintre voi înțeleg că este un bun moment, luna noiembrie, să vă asumați responsabilitatea proprie. Această carte, acest mesaj cu iubire de sine ne vorbește despre faptul că e momentul să te îndrepți către tine. Iubirea de sine e prost înțeleasă. Iubirea de sine înseamnă respect. Mă respect pe mine, îmi respect ajung într-atât de înăuntrul meu, să spunem așa, din punctul meu de vedere cel puțin, da? Eu toate explicațiile pe care le dau din propria mea experiență de viață, din punctul meu de vedere. Dacă nu coincide cu părerea voastră aici, deja, ce să zic. În momentul în care noi știm ce oferim într-o relație, știm ce oferim sau ce nu oferim, bineînțeles, aici e momentul să începem să conștientizăm anumite lucruri, da? Dacă eu ofer prea mult într-o relație, mă dau așa cu toată inima, și nu mi-asum că poate dau prea mult, ajung să trăiesc într-un fel sau altul condiționat în relația respectivă. Trăiesc cumva într-un întuneric. Aici e, ca întotdeauna la Scorpioni, foarte profundă etalarea. N-avem cum altfel. Când eu știu cine sunt, că aici vorbim despre iubire de sine, știu cât merit, știu ce valorez sau îmi cunosc valoarea în ceea ce privește tot ceea ce ofer într-o relație. Dacă ajung să rămân într-o relație pentru că sunt condiționat de X motive, nu știu, uite, îmi oferă o certă stabilitate, că e materială, că e, nu știu, orice fel de stabilitate care pentru mine e importantă, rămân în acea relație dar nu mi-e ușor să fiu în acea relație. Parcă văd că nu depășim, nici eu nu pot să depășesc anumite credințe, poate fi aici cu condiționările. Nu mă simt confortabil în relația asta, indiferent că îmi oferă, nu știu, ceva mă ține acolo încă. Da. Aici e ca și cum ți se spune că trebuie să te responsabilizezi de propria persoană. Tu să te pui pe primul loc. Cât oferi, vezi că poate oferi prea mult. Nici prea mult nu e bine, dragii mei. Adică nu e vorba de acum, hai să nu fim ipocriți, că nu vreau să fiu ipocrită. Nu e vorba de a nu oferi în relație. A oferi în
funcție de ceea ce primești, pentru că altfel nu e sănătos. Altfel rămâi acolo într-o relație în care nu ești ok, vezi că parcă nu se termină o dată problemele, nu reușești să ieși din anumite ceva te frânează să ieși de acolo, îmi vine să zic. Doar pentru că probabil unii dintre voi ați uitat ce înseamnă reciprocitate, ați uitat că trebuie să și primiți, nu doar să oferiți. De-aia spun că nu vreau să fiu ipocrită și că nu trebuie oferit într-o relație. Trebuie oferit într-o relație, dar trebuie să existe un feedback. Dacă ceea ce ți se oferă în relație este doar, hai să zicem, o stabilitate care pe tine te condiționează să rămâi în acea relație, întreabă-te de ce nu ești bine în relația asta. Poate găsești răspunsul singur aici. E o ușă cu lumină care e ca și cum îți luminează calea. Vei găsi răspunsul într-un fel sau altul. Nu știu dacă, probabil că scorpionilor li se spune să fie un pic mai egoiști în această perioadă. Gândiți-vă mai mult la voi. Pentru că aici e ceva ce tu nu faci bine. Respectul de sine sau iubirea de sine nu e pusă pe primul loc. Te gândești poate mai mult la celălalt decât la tine și nu e ok. Trebuie să vedem că balanța nu e echilibrată. Da. Hai să vedem ce spune tarotul și să vedem cum combinăm aceste mesaje. Foarte interesante mesaje ca întotdeauna. Bun. Ok, s-a întors? Ia uite, judecata. A vrut să se întoarcă, o luăm. Judecata vine cu trezire, dragii mei. Trezire și renunțare la anumite concepții. E momentul să deschizi, ceva trebuie să te trezească. Sau probabil e pe cale să te trezească în această lună ceva. În legătură cu relația ta cu partenerul de viață. Soarele, eliberare, 10 de monede. Condiționările astea probabil că pentru unii dintre voi sunt ceea ce trebuie să eliberați. Care e zona aia de confort pentru tine în relație? Pentru că pare aici, pentru unii dintre voi pare că este ceea ce ați acumulat împreună cu acest partener de viață. Ori vorbim despre o casă, despre, nu știu, aveți de toate și bineînțeles că e, normal că indiferent că trăiești așa cumva în întuneric în relația asta, mai ai o sclipire de speranță. Și faptul că probabil aveți casă, copii și așa mai departe aici, normal, încercăm să trecem, să zicem așa, încercăm să nu simțim acele lipsuri, acel întuneric. Judecata vine cu mesaje. Ceva se iluminează, ceva se eliberează în această lună pentru unii dintre voi. Poate exista varianta pentru alții dintre voi să vă repuneți relația pe picioare, să vă împăcați aici cu judecata și cu soarele, să reconstruiți relația asta. Atâta timp cât ne eliberăm de condiționări, e clar că trăim mult mai ușurați, să zicem așa. Poate e momentul să aveți o discuție eliberatoare, poate e momentul să aveți o discuție clarificatoare aici, cu partenerul de viață, în legătură cu ceea ce trebuie să se pună în evidență niște, hai să zicem așa, să punem în evidență potențialul pe care îl avem ca relație.
Dar ca să ajungem la acest potențial, e momentul să începem să discutăm foarte deschiși, fiecare dintre noi să își facă cumva o muncă, pentru că aici e vorba de o transformare, aici e vorba de o trezire. Este imposibil să nu ne trezim când avem combinația asta sau să nu scoatem în evidență. Atenție la critici, nu e vorba de a-l critica pe celălalt că tu faci doar nu știu ce și nu faci nu știu ce. Nu, aici e vorba despre ceva ce trebuie eliberat, vorbit, cu sinceritate, dar nu pentru a distruge, ci pentru a construi. Da? Atenție la cheful ăsta de a te elibera într-un mod, nu aș spune destructiv, dar critic. Critic, da, pentru că judecata ce înseamnă? Te judec. Da. Hai să o facem pentru a construi sau a reconstrui sau pentru a-l face pe celălalt să vadă potențialul pe care îl are această relație. Dar mie vine să spun că întâi și întâi trebuie să te responsabilizezi de tine însuți, de iubirea de sine. Tu trebuie să ajungi să știi cât meriți și ce meriți, pentru ca să-l faci pe celălalt să înțeleagă că e momentul să transforme ceva la el însuși. De dragul acestei relații, de dragul de a reconstrui, de a face altcumva lucrurile, da? Foarte frumos, e frumos ce văd aici. 8 de monede. Îndrăgostiții. As de spade. Se insistă cu discuțiile sincere. Discuțiile despre muncă. Munca fiecăruia dintre noi. Ce avem de făcut, Domne? Cu ce trebuie să venim? Ce eforturi? Într-o relație se fac eforturi. Într-o relație nu se stă pentru că avem o casă, copii, nu știu, o zonă de confort, dar trăim așa, uite, în beznă. Da? E vorba despre iluminare, e vorba despre a găsi soluții. Când în momentul în care găsim soluția, pentru că am discutat, da, cu sinceritate, aici alegem să tragem, să muncim, să fiecare să-și facă treaba lui. Da? Dacă vrem cu adevărat aici să reconstruim relația asta. E un nou început pentru unii dintre voi, pentru cei care conștientizați, pentru cei care, într-adevăr, vedeți că există foarte mare potențial între voi să vă puneți relația pe picioare. E cu osul la treabă, cum zic întotdeauna. Știu, poate v-ați săturat de mine că sunt așa ca o moară stricată, osul la treabă, osul la treabă. Nu doar voi, la toată lumea. Toți trebuie să punem osul la treabă în relațiile noastre. Nimic nu, fericirea nu este eternă dacă nu facem, da? Dacă nu depunem eforturi. O relație nu se alimentează doar din iubire, nu are cum, pentru că una este când intrăm în relație, vai Doamne, suntem îndrăgostiți, totul e super ok, fericire și așa, până când începe să te enerveze exact ceea ce îți plăcea la partenerul de viață la început, da? Și aici, cum mai întreții? Cum întreții de acum înainte? De când începi să vezi defectele pe care la început nu le vedeai, cum întreținem o relație? Muncind. Venind cu lucruri, fiind atenți la detalii, fiind atent la celălalt. Nu. Încercând să colaborăm cu celălalt, să existe reciprocitate, să nu lipsească toate lucrurile astea. Atenția sufletească este foarte importantă, sinceritatea este foarte importantă, trasul la aceeași căruță este foarte important într-o relație. Nu putem doar să intrăm în relație, dormim așa pe ureche și zicem gata, las că o să fie pentru totdeauna. Nimic nu e pentru totdeauna dacă nu depunem eforturi. Din nou, din experiența mea proprie. 5 de cupe. 7 de monede și rege de monede. Eu aș spune că te văd dezamăgit pentru că tu nu crezi că vor exista rezultate benefice. Eu spun că da. Indiferent că tu, poate că acum ești setat un pic pe negativ. Nu mai vezi, Domne, nu vezi ca această relație să devină
să aibă, da? Nu vezi ca această relație să aibă rezultate benefice. Spun că e doar o pasă proastă, e o probă pentru unii dintre voi. Relația e pusă la probă. Toți trecem prin probe în momentul de față, până când Pluton nu părăsește Capricornul pe 19 noiembrie, toți încă suntem în tensiune în relații. Toți. Da. E ultima, încercați să mai rezistați, îmi vine să spun, puțină răbdare, chiar dacă sunteți puși la probă și sunteți dezamăgiți în continuu de partenerul de viață, chiar dacă nu mai vedeți voi niciun fel de viitor, rezultate viitoare benefice, vor fi. Dar aici este vorba despre un proces care trebuie făcut, procesul de eliberare de condiționări, de frici. De ce nu ar putea să fie condiționările? Pot fi fricile noastre, rămân în relația asta pentru că nu am, Domne, unde să mă duc în altă parte. Și aici, dacă e vorba despre frici, aici e vorba despre asumă-ți responsabilitatea, depășește-ți acele frici. Nimic nu e atât de negru pe cât tu crezi. Scorpionul are tendința să fie foarte propăstios în momente de criză și aici vorbim despre un moment de criză, despre o probă, da? În relație. Și aici vorbim despre faptul că nu există lumină dincolo de întuneric, doar că trebuie să depășești aceste frici într-un fel sau altul. Nu e vorba de a rupe relația, atenție, nu înțelegeți greșit, nu vorbim despre asta. Aici e vorba despre alege să te eliberezi de anumite lucruri care trebuie spuse, nu pentru a-l acuza pe celălalt, ci pentru a îl face să vadă că există foarte mult potențial să vă refaceți relația. Alege să fii constructiv, alege să faci partea ta de muncă cu tine în legătură cu ce aporți tu, cred că se zice corect, aportezi, nu știu dacă e, nu știu cum e corect, în această relație, dar nu uita că trebuie să existe o reciprocitate. Nu da nici prea mult ca să rămâi tu fără nimic, dar nici nu oferi atunci când vezi că nu primești. Da? Deci trebuie să fim cumva, cum se zice, coerenți, îmi vine să zic. La capătul cărților avem magicianul. Poate fi un nou început, poate fi un nou ciclu care se poate deschide în această relație. Începem, Domne, din nou. Contribuim aici, fiecare are, hai să zicem așa, fiecare dintre noi avem tot ce avem nevoie noi ca să putem să facem, să manifestăm ceea ce ne dorim în viața noastră, în relația noastră. Există foarte mult potențial, insist. Nu rupeți o relație doar pentru că acum sunteți într-o criză. Nu mai investiți în trecutul ăla, mine să spun. E ca și cum aici, eliberează-te de trecut. Ce a fost, a fost. Priviți către viitor, priviți către reconstrucție, priviți către sinceritate, priviți către a-l face pe celălalt să vadă că și voi vreți să investiți, dar aveți nevoie de reciprocitate. Trebuie să existe reciprocitate în investiții. N-avem cum, altfel nu ajungem să fim fericiți. Poate că ai de-a face cu un semn de pământ. Aici avem Taur, Fecioară sau Capricorn. Alții vorbim despre Leu, vorbim despre Gemeni, Berbec posibil, dar aici cu magicianul poate fi orice zodie, da? Magicianul are toți și pe masă, așadar aveți foarte mari șanse, dragii mei, să refaceți această relație. Nu vă mai îngrijorați aici pe degeaba, lăsați trecutul la acolo. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Tu responsabilizează-te de ce dai, de cât dai și ce primești. Cam asta este ceea ce simt aici.
Romantism. Poate e nevoie să fiți mai calzi, mai romantici, mai, nu știu, sau să introduceți, de ce nu, niște, facem așa, detalii romantice în viața voastră, de ce nu, conversație cu inima deschisă. Se confirmă ceea ce am spus până acum, e momentul să vă deschideți și să discutați cu adevărat despre probleme. O nouă iubire, nu e vorba despre o nouă iubire că intră o altă persoană în viața ta, nici de cum. Aici vorbim despre relația voastră, se renovează într-un fel sau altul. Iubirea dintre voi doi se transformă, da? Cam asta e ceea ce vedem. Avem la capătul cărților căsnicie. Poate că aici vorbim despre, de ce nu, în viitorul apropiat, să vă căsătoriți dacă nu sunteți căsătoriți. Poate fi. Rezultatele pot fi foarte benefice dacă, bineînțeles, pornim cu intenția de a reconstrui. Cam asta e ceea ce vedem, foarte frumoasă etalarea voastră. Nu mai avem altceva pentru cei care au o relație. Trecem la cei singuri. Cei singuri, adică burlaci, separați, divorțați, văduvi, de ce nu? Dacă ești singur în această perioadă, această etalare poate rezona cu tine. Dacă nu rezonează nimic, lasă mesajele aici și caută pe alt canal mesaje care să rezoneze cu situația ta. Hai să vedem. Scorpionii singuri. Care sunt primele mesaje pentru voi? Ia uite, și la voi a sărit același card ca la cei care au relație, responsabilitate. Dragi scorpioni, e moment de responsabilitate în ceea ce privește partea sentimentală. Ego spiritual, conexiune. Turnul, ia uite ce frumos, a dat drumul la ceva aici. Turnul înseamnă eliberare, dezbărare, vine să zic. Dezbară-te de ceva sau, da, cred că așa e corect, zic, habar n-am. Na, voi știți, mă corectați dacă e. E moment de eliberare, e moment să te eliberezi de ceva care nu îți mai e de folos în viața ta. Și nu știu dacă neapărat este vorba despre a te elibera de ego, ci este vorba de ego, e foarte bun, dragii mei. Hai să fim acum cu capul pe umeri, da? Ego-ul are rolul de a ne proteja. Da? Dar când ego-ul este foarte inflamat, ceea ce face este că ne rupe conexiunea cu esența noastră adevărată, să zicem așa. Și atunci responsabilitatea cui este să rămână în contact cu esența lui? A cui este responsabilitatea să se elibereze de capcana pe care o construiește ego-ul nostru în jurul esenței noastre? Pentru că aici e vorba ca și cum nimeni și nimic nu poate să mai intre în inima mea. Nu mă mai pot conecta cu nimeni niciodată, pentru că încă am ceva aici ce nu am eliberat. A cui e responsabilitatea de eliberare? A noastră, bineînțeles. N-are cine să-și asume o eliberare în numele nostru. Niciodată, niciodată. Mie vine să spun că ego-ul tău te menține într-o zonă periculoasă în care tu nu mai ești în contact cu tine. Și aici e momentul să vezi. Turnul înseamnă trezire. Turnul înseamnă îmi dau seama că eu nu mă mai simt pe mine. Și automat, dacă nu mă mai simt pe mine, nu mai simt că vreau altă persoană lângă mine. Nu mai simt că mă pot conecta cu altcineva. Și aici e momentul ca eu să fiu o persoană matură, adultă și să zic ok, stai așa, că prea face ego-ul ăsta ce vrea din mine, într-un fel sau altul. Mă menține în acea zonă în care eu trăiesc în această viață, dar trăiesc fără niciun fel de sentimente, îmi vine să zic.
Hai să vedem ce zice tarotul. Pentru scorpionii singuri. Mă mănâncă nasul. 3 de monede. Steaua. 8 de monede. Te văd depunând eforturi în a începe să crezi din nou. Poate există o apropiere între tine și cineva, poate există o conexiune între tine și cineva, dar în momentul de față e doar, nu știu dacă neapărat o tatonare, poate fi. Poate că e un coleg de muncă sau, mă rog, o colegă de muncă, vreau să zic. Aici pare că e legat de zona financiară. Hai să zicem așa că colaborezi într-un proiect cu cineva și acolo se înfiripă ceva, îmi vine să zic. Și începe, într-un fel sau altul, să răsară în sufletul tău speranța. Interesant aici pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi este vorba despre a face eforturi conștiente de a te vindeca și a începe din nou să fii o persoană care să-și scoată în evidență talentele. Dar nu vorbim de talente financiare, nu. Să scoată din nou în evidență, să se pună în lumină din nou, trebuie să depui eforturi, să te pui din nou în lumină, ca restul lumii să te vadă că ești o persoană care are multe de oferit. Da. Dar ea spune că este vorba despre a face eforturi de a te vindeca. Poate aici, de ce nu? Colaborează sau vorbește cu persoane care de ce nu au trăit sau au trecut prin evenimente emoționale dure, la fel ca tine, și poate că se va produce un început de vindecare, un început de eliberare. Dar e vorba de a fi sincer și a te deschide cu steaua. Steaua este cea mai dezbrăcată arcană din tarot. Aici nu, aici e îmbrăcată. Dar în tarotul Rider White o avem, e cea mai dezbrăcată. Asta vrea să ne spună că e se arată așa cum e. Arată-te așa cum ești, chiar dacă te simți vulnerabil în momentul prezent. Vulnerabilizează-te față de persoane de încredere aici. Nu vorbim, du-te și spune lui vecinul ce se întâmplă în sufletul tău. Nu. Da. Spune lui vecinul, wow, ce fel a sunat, m-a zgâriat și pe mine pe cerebel. Da, îmi cer scuze, dragii mei. Apropie-te de persoane de încredere care valorează cu adevărat sinceritatea ta. Pentru că este un prim pas foarte mare de eliberare, de vindecare. Știu că nu ți-e ușor, trebuie să faci eforturi. Scorpionului nu e ușor să dea din casă. Nu e ușor să se deschidă. Dar poate că aici e un sfat pentru mulți dintre voi. Asta e bute. Aici începe ceva nou și pentru voi. Regina de bute. Și 6 de spade. Este principiul depășirii unui ciclu dureros. Este începutul liniștii, îmi vine să spun. În momentul în care conștientizăm că am stat prea mult într-o zonă periculoasă din punct de vedere emoțional pentru noi, acceptăm, ne deschidem, vorbim, da? Și ne împuternicim.
Prin sinceritate ne împuternicem, ne recuperăm puterea personală. Regina de bâte e cea mai puternică dintre toate. Și aici este ca și cum ești pregătit. Ești pregătit să treci de la zbucium la liniște. E începutul liniștii, îmi vine să zic. Se termină un ciclu, un proces sau un drum dureros. În cazul în care, cum am vorbit despre o altă variantă de scorpioni aici, că aveți așa, nu știu, cineva poate vă atrage atenția sau voi atrageți atenția cuiva la locul de muncă, un coleg de muncă sau un colaborator, poate aici să înceapă. Nu aș spune o relație, ci e vorba despre începe să-mi atragă foarte tare atenția. Mă atrage mult persoana asta. Ceva mă atrage, că este intelectual, că este pur și simplu felul de a fi a acestei persoane, te va magnetiza sau îți va atrage într-un fel sau altul atenția într-un mod foarte magnetic. Acum, 6 de spade, fiind următoarea carte după această revelație de atracție către această persoană, aș spune să nu te avânți foarte tare fără să îți asumi, vine să zic aici, responsabilitatea, pentru că e posibil să intri pe un teren periculos dacă te arunci doar pentru că te simți foarte atras fizic de această persoană. Este foarte ok o eliberare de genul ăsta dacă ai nevoie, dar dacă vrei o relație aici, e posibil să devină turbulentă. Atenție! Nu neapărat, poate fi toxică, de ce nu? Vom vedea ce este în continuare. Dar aici e vorba de a calcula un pic, de a-ți asuma. Rege de bâte, wow, regina și regele de bâte, dragii mei scorpioni, pregătiți-vă că aici vorbim despre relații. 9 de bâte și regina de monede. Acum, această persoană e posibil să aibă deja pe cineva în viața ei. Poate fi vorba despre faptul că are o relație serioasă această persoană cu altcineva și să fie unul dintre obstacolele care sau unul dintre motivele pentru care tu probabil ori vei intra în relația asta pentru că te atrage și zici ok, nu mai contează că sunt a treia roată la căruță, intru pentru că mă atrage, chiar dacă știu că este într-o relație. Nu este tipic scorpionului. Scorpionul nu intră în relații de 3. Nu-i place așa ceva. Dar niciun scorpion nu e ca celălalt. Pot să spun și varianta asta la altă, da? Ori aici vorbim despre faptul că ai foarte multe reticențe și e ca și cum îți aduce aminte de ceva din trecut. Poate ai avut o experiență de genul ăsta, ai fost a treia roată cândva și aici e ca și cum nu mai e cazul, da? Sunt foarte atent la aceste detalii. Că se poate înfiripa ceva între voi doi, că aveți o afinitate foarte bună, da. Dar faptul că cealaltă persoană este deja în altă relație, chiar dacă este o relație care nu funcționează în momentul de față, pentru tine este important să nu existe o a treia persoană ca să poți să începi o relație. Eu aș spune că e momentul să îți dai voie să cunoști persoana asta. Dacă tu vrei să treci la un nivel următor, cu toate că mie îmi vine să zic că nu. Unii dintre voi, pe mulți dintre voi nu vă văd să intrați în relația asta, dar dacă atracția e atât de mare și tu te riști, poate fi că încă nu știi că persoana asta este într-o altă relație și aici să intri
fără să întrebi, fără să, nu știu, să descoși cumva această persoană și să te trezești la un moment dat, după un timp foarte scurt, să te trezești la fel ca în trecut, față în față cu încă, hai să zicem așa, un obstacol din punct de vedere amoros. Și ăsta are pe altcineva în viața lui, sau și persoana asta alta are pe altcineva în viața lui. Din nou, un fel de repetitivitate. Și aici, poate că cel mai bine ar fi de la început cărțile pe masă. Steaua vine cu sinceritate, după cum am zis. Atenție pe detalii, intuiția este foarte bună. Orice simți și percepi, întreabă. Începutul unei relații e cel mai bine să fie cu cărțile pe masă, ca să nu ai surprize după aia. Na. La capătul cărților avem forța. Forța ne arată cât ești tu de puternic, cât ești de, hai să spunem așa, tare, pe poziție, cât ești de controlat. Acum, dacă într-adevăr vă regăsiți în această etalare și simțiți o atracție, o conexiune cu o persoană și ego-ul vostru vă zice nu, ție nu-ți trebuie, ori pentru că este în altă relație persoana asta, ori pentru că îți spune că că există cineva în viața ei, dar nu mai e nimic între ei, poate fi aici, că are și copii această persoană, adică aici vorbim despre persoane care au relații adică, nu tu, vorbim despre cealaltă persoană. Persoana asta are o relație cu altcineva, relația a fost serioasă cândva, că acum există probleme în relația lor, asta e partea a doua, dar a existat o relație serioasă, există probabil aici o construcție între ei, au casă, au, nu știu, multe de împărțit, au copii, de ce nu, regina de monede de mamă, așadar aici poate exista ceva foarte serios, care poate nu e ușor de lăsat, îmi vine să spun. De-aia spun că poate nu este o relație care să funcționeze în momentul de față, dar nu este nici ușor de lăsat. Cam asta este ideea. Asta simt. Și poate că da, ego-ul tău vrea să te protejeze și spune nu, stai așa, stai, nu te îndrăgosti, da, aici nu o vedem îndrăgosteală, dar țineți în frâu cumva lipiciul ăsta sau magnetismul pe care îl simți față de persoana asta și lasă-l să-și rezolve problemele. Pentru că tu deja cunoști acest trecut, această a treia roată la căruță. Nu-ți mai trebuie. Și poate că da, aici e o mare atenționare pe care o face ego-ul tău asupra ta și zice, hei, responsabilizează-te pentru că vei trăi același lucru ca în trecut. E ca și cum nu-ți da voie să te conectezi cu cine nu trebuie să te conectezi. Foarte interesant aici. Încercați să nu fiți încăpățânați, pentru că dacă ego-ul vostru vrea să vă protejeze, aici voi poate sunteți căpoși și ziceți nu, lasă că nu contează, că are pe altcineva. Cu toate că nu e, repet, nu e specific Scorpionului să facă așa ceva. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Este afinitate multă între voi, adevărat, atracția e foarte mare. Acum, dragii mei, ține doar de voi, bineînțeles, voi știți ce vreți să trăiți. Lasă-ți prietenii să te ajute, exact cum am zis. Înconjoară-te de persoane de încredere, vorbește sincer cu aceste persoane, te poți sfătui, de ce nu, îți pot da o altă viziune.
Codependență. Dependențele îți afectează viața amoroasă. Acum, na. Eu nu văd aici codependență în etalare. Vorbind despre dependențe, poate fi dependența unul dintre cuvintele explicative a dependenței sau a codependenței, poate fi să trăiesc intens. Sunt dependent de intensitate și este specific. Aici, da, este specific Scorpionul. Scorpionul nu poate să trăiască dacă nu există intens. Nu. Dacă nu trăiește intens. Și aici e posibil să fie o problemă. Aici poate fi problema pentru unii dintre voi. Și avem izolare. Este momentul să te deconectezi de lume. Aici poate fi cu acest turn eliberare, trezire, na, renunțare, curățenie înseamnă turnul. E momentul să te deconectezi de lume, dacă vorbim despre o situație de genul ăsta, și să te conectezi din nou cu tine. Ca tu să vezi cu sinceritate ce vrei să trăiești pe plan amoros. Ce fel de relație vrei să ai? Una de codependență, una intensă, indiferent de consecințe, sau vrei o relație în care să poți construi? Sau nu vrei niciun fel de relație? Atenție și aici. Nu e vorba de a nu-ți da voie să ai alte relații aici. Nu. Aici e vorba despre dacă, într-adevăr, unii dintre voi nu v-ați eliberat de un trecut, de cineva pe care l-ați iubit în trecut, ați fost a treia roată la căruță, da? Aici e vorba despre eliberează-te de trecutul ăla, pentru că există altă persoană care, dacă n-a apărut în viața ta, are toate șansele să apară în această lună. Dar nu-i obstaculiza drumul către inima ta, către ceva serios. Nu fi tu cel care impune aceste limite. Pentru că aici vorbim despre neîncredere. Nu mai ai încredere în nimeni. E ok să n-ai încredere în nimeni. Când ai suferit odată, de 2 ori, de 10 ori. Dar nu pentru toată viața. Nu. Deschide-te și vorbește cu persoanele apropiate. Da, cam asta e. Nu mai avem altceva, dragii mei. Trecem la lucruri materiale. Să vedem pe plan economic cum se arată această lună noiembrie din punct de vedere financiar. Tot ce înseamnă finanțe, da? Hai să vedem. Pentru scorpioni, luna noiembrie 2024, partea financiară, economia. Așa de alunecoase cărțile astea. Îmi scapă. 3 de cupe, prima carte. Aici avem un motiv de sărbătoare. Justiția. Un câștig aici, un câștig de cauză. 7 de bâte. Poate la unii dintre voi se dă un verdict. Ajungeți în vârf, cumva aici, cu 7 de bâte. 7 de bâte aici, în această imagine, vedem că nu ți-a fost ușor să urci. Nu ți-a fost ușor să depășești anumite lucruri, Uite cât e de complicat să ajungi aici în vârf, da? Poate au fost unele obstacole, niște obstacole, iar îmi sună incoerent în mintea mea. Au existat niște obstacole până acum, n-ai putut te-ai simțit limitat să ajungi în vârf, să ajungi unde îți doreai din punct de vedere financiar, dar acum e ca și cum ți se face dreptate. Poate e momentul să vezi că poate tu erai cel care te limitai. Poate fi și asta. Ce limitai? Mie vine să spun că te limitai
ca fiind singur. 7 de bâte este singuratic. Este el cu părerile lui, cu obstacolele lui, cu frânele lui, cu tensiunile lui, cu credințele lui. Da? Deci aici vedem un fel de izolare, un fel de... Până aici las pe cineva să-mi zică ce trebuie să fac din punct de vedere financiar. Și aici este conștientizarea cu justiția. Vine și spune, ok, conștientizează că îți limitezi singur avansul către ceva mai bun din punct de vedere financiar și ți-e spune deschide-te către socializare. Începe să vorbești. De ce nu? Gândește-te și la un posibil, da, pe viitor, o posibilă colaborare cu cineva. Poate fi cu un prieten, poate fi cu un coleg de muncă, nu știu. Proiecte în comun. Aici aceste persoane beau împreună pentru că au de sărbătorit. Culeg niște roade. Poate exista varianta pentru unii dintre voi să culegeți niște roade împreună cu alte persoane. Dacă vă dați seama, dacă acceptați, bineînțeles, ideea că voi sunteți cei care au niște frâne sau pun niște frâne. Depășiți-vă. Depășiți-vă acele limitări. Cavaler de cupe. Îndrăgostiți. Se insistă pe colaborare aici și 10 de monede. Pentru unii dintre voi există un proiect așa, pe inima voastră, pe sufletul vostru, pe care îl iubiți foarte tare. Acest proiect are în vedere o colaborare, o asociere. Poate că unii dintre voi vă este frică să vă asociați. Vreți să faceți pe cont propriu acest proiect și aici e vorba despre, ok, poți să o faci și pe cont propriu, bineînțeles, dar poate că ar fi mult mai benefic o colaborare. Dacă nu vorbim despre asociere, aici vorbim despre un contract de muncă. Unii dintre voi veți primi un contract de muncă în luna noiembrie care vă va pune față în față cu un mare adevăr. Față în față cu hai să-l numim așa, cu un scut pe care l-ați avut în ceea ce privește partea financiară. Ori n-ați acceptat sau înainte n-ați fi acceptat un job de genul ăsta care vi se ofertează în momentul de față și acum poate că ar trebui să stați să vă gândiți un pic că n-ar strica să accept, să văd ce iese. Vorbim de un 10 de monede aici. Vorbim despre un contract de muncă care îți va aduce stabilitate financiară și abundență. Câștigurile vor fi bune, foarte bune. Temperanța, cavaler de spade și regina de bute. Dragii mei, aici e vorba despre ceva creativ. Pentru unii dintre voi, dacă vorba de proiecte, este vorba despre un proiect creativ în care e cumva, trebuie să te pui pe scenă. Uite aici, avem această persoană care a terminat piesa de teatru, se apleacă, primește aplauzele, uite lumea acum aplaudă. Deci aici e vorba despre, ok, nu renunța la ideea de a te asocia. Pentru că aici vorbim despre ceva benefic, vorbim despre ceva ce îți va aduce cu adevărat succes. No. Regina de bâte este foarte creativă și crede în creația ei. Temperanța este calmitate. Ia lucrurile cu calm, nu te lăsa agitat, nu te lăsa zbuciumat într-un fel sau altul. Ia-o cu calm, participă și pune-te în evidență.
Chiar dacă ai lucruri care pentru tine sunt foarte evidente aici cu justiția, în legătură cu această colaborare, cu aceste persoane cu care putea să colaborezi, încearcă să nu fii așa. Ăsta e critic. Ăsta are limba ascuțită, zic eu. Îi zic eu acestui cavaler de spade, da? Ți se spune să păstrezi calmul. Pune în evidență ceea ce tu vrei să pui pe scenă, da? În proiectul ăsta, dar nu o face într-un mod critic, fă-o într-un mod pașnic. Dacă vorbim despre un job aici, despre un contract de muncă, acest contract de muncă, după cum am spus, este unul bănos, benefic pentru tine. Poate că este un fel de condiție, îmi vine să spun, la pachet în acest contract, în care tu va trebui să fii centrul atenției în acest job. Ori tu va trebui să fii cel care va trebui să-și asume o responsabilitate și poate că în tine se va da aici o luptă ca și cum, aoleu, implică mult focus pe mine, jobul ăsta. Și poate că aici vorbim despre anumite limite. Astea sunt limitele tale. Temperanța spune, calmează-te, că nu e chiar atât de complicat să fii în centrul atenției. Sau să fii tu cel care trebuie să-și asume niște responsabilități. Nu e chiar atât de complicat. La capătul cărților Împărăteasa, dragii mei, aici vorbim despre prosperitate. Vorbim despre prosperitate, despre abundență, despre creativitate, despre putere personală. Vorbim despre foarte multe lucruri aici, benefice. Da. Este o perioadă fertilă din punct de vedere al banilor pentru scorpioni. Important este ca scorpionul să recunoască că are niște limitări, poate limitarea este punerea în evidență sau în a fi pe scenă, și dacă vedem aceste limitări, acceptăm că le avem și încercăm să le rezolvăm, pentru că justiția înseamnă dreptate, da, îmi rezolv, îmi depășesc aceste limite, atunci vorbim despre o zonă foarte fertilă sau rezultate fertile, abundente în viața voastră. Hai să vedem ce spune acest oracol. Orientare sau orientație. Vindeci cu cuvinte afectuoase și sfaturi înțelepte și cu empatia ta. Pentru unii dintre voi vorbim despre proiecte care au legătură cu vindecarea sufletească a altor persoane. Poate fi vorba de, pentru că temperanța vine și ea cu vindecare, poate este vorba ceva în legătură cu zona sănătății, medicii, nu știu, terapeuții, consilierii, da? Pentru că aici vorbim despre orientare. Aici spune că vindeci cu cuvinte afectuoase și sfaturi înțelepte și cu empatia față de oameni. Vorbim despre persoane care pot fi foarte buni terapeuți dacă intră în își asumă acest rol de terapeut, de a fi pe scenă, cumva. Da? Cam asta e ceea ce vedem foarte interesant. Da. Hai să vedem. Nu mai avem altceva pentru această zonă materială. Trecem la partea cu sănătatea. Să vedem cum se arată această lună, noiembrie, din punct de vedere al sănătății. Ok, încep să sară cărțile. Au grabă să iasă. Cavaler de bâte, rege de cupe, 7 de bâte,
Țineți în frâu nervii, aici te văd foarte agitat, ești foarte recalcitrant într-un fel sau altul. Steaua, bate vântul la noi foarte tare, ci că vine iarăși un alt uragan pe aici prin Spania. Cavaler de cupe, 7 de cupe, împărăteasa, 8 de spade și împăratul. Wow, wow, wow! Azi se băte la capătul cărților. Din punct de vedere al sănătății, dragii mei, dacă voi vă calmați nervii și începe să vă implicați cu adevărat, aici vorba de, Doamne, de ce să mă las dus de val așa că mă apucă nervii, că văd că, nu știu, m-am îngrășat 5 kg. În loc să mă apuce nervii, mă calmez și mă apuc așa să văd care sunt problemele cu care eu mă confrunt, de nu fac ce trebuie și doar mă apucă nervii pe mine sau mă apucă nervii pe corpul meu. Na. E momentul să iei atitudine, să te frânezi și să zici ok, hai să fiu sincer cu mine, că până acum am stat așa și poate că n-am acționat. Doar mi-am făcut planuri așa mentale. Vreau să mă duc la sală, vreau să încep să mănânc mai sănătos, vreau să mă las de mâncat sau de băut zahăr și alte prostii. A fost doar așa, la un, hai să zicem, la nivel mental, iluzoriu, planuri au existat. Dar atitudine n-am luat. Și după aia mă uit în oglindă și mă apucă nervii. Nu. Aici e vorba despre, ok, cine este autoritatea în viața ta? Cine poate să ia decizii? Cine poate să zică, să dea cu pumnul în masă în fața lui și să zică, gata, hai că ți ajunge cât ai stat în zona asta periculoasă pentru tine, pune mâna și fă ceva, da? Pune mâna și du-te, ieși din complacerea asta de a sta și de a mânca prost și a bea zahăr, și disciplinează-te. Ai nevoie de niște disciplină, vine să zic. Pentru că degeaba te uiți în oglindă. Aici am imaginea unei persoane care se uită în oglindă când e dezbrăcată, după ce face un duș, de exemplu, și o apucă draci pe ea însăși. Îmi cer scuze. Mi s-a zis că sunt vulgară. Că mai scap așa câte o înjurătură câteodată sau câte o prostie. Și, na, mi s-a atras atenția că nu sunt o doamnă. Eu mă simt la fel de doamnă și dacă vorbesc urât. Așadar, am imaginea unei persoane care se uită în oglindă după ce face un duș și o apucă nervii când se vede pe ea însăși. De ce? Să te enervezi? Mai bine disciplinează-te. Pentru că aici lucrurile nu se întâmplă în realitate, ci se întâmplă în mintea ta doar. Planurile există în mintea ta, dar de făcut nu faci. Ieși din chinuială, îmi vine să zic aici. 8 de spade ca o chinuială pentru tine. Ai nevoie de niște inspirații, ai nevoie de un zvâc, ai nevoie de un impuls, să zici, gata, de mâine fac și nu mă las. Că în trecut ai încercat, ia uite. Te-ai mai dus la sală așa de 2 ori acum 3 luni? Sau mă rog, ai mai făcut ceva mișcare? Da, cam atât. Acum ai nevoie așa cumva de un șut în fund de la tine însuți, pentru că de-aia a ieșit împăratul și împărăteasa. Când mă uit la mine și nu-mi place ce văd și mi-aduc aminte cum arătam înainte, aia e ceea ce trebuie să mă facă să văd că eu stau așa și mă complac cumva în acțiuni mentale în care se zic gata, de mâine nu mai beau, nu mai fumez, nu mai mănânc prostii, nu mai, nu știu, habar n-am. Dar mai stau aici, pumnul în masă, disciplină, ca la carte, reguli, restricții. E momentul să începi să te restricționezi. Să fii mai strict cu tine, să fii propria autoritate, nu doar să stea așa, să te enerveze
cum faptul că nu îți place cum arăți. Nu aș spune că sunt probleme de sănătate grave în cazul în care asta așteptați. Nu. Aici putem să vorbim despre faptul că poate unii dintre voi, dacă într-adevăr există anumite probleme de sănătate, poate că vă simțiți un pic limitați pentru că trebuie să faceți multe lucruri care nu prea vă plac pentru a vă vindeca. Nu? Dar din nou aici vorbim despre același aspect. Tu ești propria ta autoritate. Tu știi că dacă vrei să te vindești trebuie să faci anumiți pași. Și nimeni nu poate să-i facă pentru tine. Tu trebuie să alegi să îi faci. Chiar dacă poate nu-ți place să mănânci fără sare, să zicem. Nu prea ai de ales dacă vrei să te vindeci. Cam asta e ideea. Hai să vedem un ultim mesaj din acest minunat oracol pentru voi. Fă mai puțin. Da, poate unii dintre voi, de ce nu? Agitația asta pe care o văd cu prima carte, Cavaler de bute, poate că sunteți foarte pe repede înainte și aici vi se spune, hei, scorpionule, calmează-te un pic, frânează viteza asta cu care mergi prin viață, pentru că, de ce nu? Te poate duce într-o zonă în care să cam fi strâmtorată din punct de vedere fizic. Da? Calcă frâna un pic, fă mai puțin, ți se spune. Analizează cantitatea de lucruri pe care o faci pentru ceilalți. Tu știi ce faci pentru alții. Valorează dacă te extralimitezi până când ajungi la un sfârșit care nu e necesar, adică la o extenuare care nu ți este necesară. De ce se întâmplă aceste lucruri? Sănătatea ta merită acest lucru? Te întreabă. Obiectivul tău este să îți înfrunți propriile motive fundamentale pentru care îți riști sănătatea într-o manieră nenecesară. Cam asta e ceea ce spune acest card. Voi știți, dragii mei, cu ce vă extenuați. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.